Răfuială ca în anii 90, circa 30 de persoane înarmate cu bâte au dat năvală duminică seara pe terenul unui agricultor din comuna Pelinei, raionul Cahul, și au distrus tot ce au găsit în cale. Potrivit presei locale, făptașii au defectat stația de pompare a apei, au scos țeava și filtrul din lacul de acumulare. Mai mult, ei l-ar fi atacat și pe proprietarul terenului, care s-a ales cu o mână traumată, și au distrus geamul mașinii în care se afla bărbatul. Nu se știe deocamdată de la ce a pornit conflictul. Proprietarul a declarat pentru mass media că a recunoscut în mulțime doi consilieri din sat, dar și primarul comunei, Tudor Luca, care ar fi participat activ la vandalizarea stației sale de pompare. Edilul neagă însă acuzațiile. Potrivit ofițierului de presă al Inspectoratului de Poliție Cahul, Cristina Ciobanu, cazul este cercetat de oamenii legii, care urmează să stabilească toate circumstanțele.